Filmul ăsta e așa captivant! Iar leul e efectiv superb! Oh, am o idee! Hei, și eu! Hai să spunem împreună! Unu, doi, trei! Să mergem la zoo! La zoo? Un leu? Dar Semi, leul nu e animal de companie? Dar chiar vreau să am un leu! Am o opțiune alternativă! Haide! Bună, prieteni! Azi eu și Siu am decis să ne luăm propriul leu! Nu te teme, Semi! Ăsta e doar un puzzle! Dar uite cât de misterios e leul ăsta! Ia uite ce de culori! Chiar e regele animalelor! Ah, puzzle-ul ăsta e făcut din 327 de piese! Da, Siu! Ne așteaptă multă treabă! Hai să ne apucăm atunci! Vai, ce dragon drăguț! Semi, mă pot baza pe ajutorul tău? Sigur, Siu! Sunt marele îmblânzitor de puzzle-uri! Prietenii, vouă vă plac puzzle-urile? Dați-ne un like dacă da! Asta vine aici și modelul nostru e gata! Ia să vedem ce avem aici! Ha! Avem piese de puzzle în formă de animale! Sunt și păsări și niște plante frumoase! Acum, hai să-i facem loc puzzle-ului nostru! Semi, mă poți ajuta? Super Slime sare în ajutor! Meh, floare la ureche! Și ultima! Gata, Siu! Ah, abia aștept să începem! Hai să o facem cu piesa asta în formă de frunză! Procesul e destul de obișnuit! Vom începe cu marginile și vom avansa spre centru! Uite așa! Pas cu pas! Unde e următoarea? Ah! Excelent! Și încă una? Pac! Siu, fuga, fuga, fuga! Am găsit-o pe următoarea! Mersi, Semi! La fix! Du-te la locul tău, amice! Wow! Siu, deja-i văd coama! Dar mai sunt așa de multe detalii! Când ne vom vedea leul? Ai răbdare, Semi! Savurează procesul! Atunci lasă-mă să mă implic și eu! Dă-te la o parte! Ușor! Așa! Da, e ceva acolo! Pentru mine e ca meditația! Siu, uite pe cine am găsit! Se pare că pisicuța asta urmează! Măi, măi! Tu ești aici! Pac! Și piesa asta e de aici! Uite, Semi, e un rinocer! Oh, și aici e un ananas! Siu, mi-a crescut o coamă! Arată leu! Semi, aia e blănița de la geaca mea? Ups! Ah, oh, Semi, nu mă plictisesc niciodată cu tine! Uneori te porți ca svăpăiatul ăsta mic din pădure! Și aici e locul tău, puiule! Și niște banane pentru maimuțica noastră! Siu, uite ce vulturi am găsit! Ah, știu de unde vine! Zboară către casă, dragule! Aici vine girafa drăguță! Se spune că a fost văzut un leu pe aici pe undeva! Siu, n-ai terminat încă? Că mă chef să îmblânzesc leul! Semi, asamblarea unui puzzle presupune multă muncă și durează mult timp! Meh, ok, Siu, zi, mai aștept, nițel! Ah, bine, mersi, Semi! Între timp vom pune maimuța asta haioasă la locul ei! Deci, următoarea piesă... Ah, aici era... Semi, cu ce crezi că seamănă piesa asta? Cu un bursuc? Eu zic că e mai degrabă un cal! Așa, potrivire perfectă! Ah, ador să fac puzzle-ul ăsta! Se pare că am ajuns deja la jumătatea drumului! Vine elefantul! Siu, știai că elefanții sunt cele mai mari animale terestre din lume? Trăiesc în Asia de Sud-Est și Africa, în păduri tropicale și savane! Mersi, Semi, e o informație tare utilă! Da-da! Uite-l pe vechiul nostru prieten, dragonul! Practic, e piesa centrală a întregului puzzle. Să-i adăugăm piesa asta. Pac! Siu, uite! Cred că am prins un leu! Nu, Semi, cred că e un ghepard, de fapt. Uită-te la petele lui! Ghepard!
E cel mai rapid mamifer din lume. În 3 secunde ajunge la 110 km pe oră. Se găsește în cele mai multe țări africane, dar și în Orientul Mijlociu. Nu știu de ceilalți, dar ghepardul nostru trăiește aici. Ok, următoarea noastră piesă e această frumoasă vulpe de deșert. Uite ce urechi lungi are! Siu, când am asamblat unicornul data trecută, piesele erau complet diferite. Prieteni, v-ați uitat la clipul ăla? Dacă nu, uitați-vă și dați-ne un like. Piesele erau diferite pentru că tema puzzle-ului era complet diferită. De data asta avem de-a face cu Africa. Deci, sunt multe figurine în formă de animale sălbatice. Siu, în timp ce începeai să cunoști fauna africană, eu am făcut deja o parte din coamă. Bravo, Sammy! Acum putem finaliza complet coama, ca să trecem la botul leului nostru. Siu, adică e timpul să-i caut ochii? Nu, Sammy, e prea devreme. Ne vom muta din margini spre centru. Așa. Siu, mă gândeam, dacă leului nu o să-i convină casa noastră? Sammy, suntem așa primitori! Cred că o să-i placă! Sper să devenim buni prieteni! Probabil că ar trebui să citesc regulile vorbitului cu un leu! Ah, Sammy, doar să nu adormi ca de obicei în timp ce citești! Sam! Ha? Siu, s-a întâmplat ceva? Ai zis ceva? Nu dorm! Sammy, ești neschimbat! Unde ești? Am găsit altă piesă! Ah, Siu! Aici erai! Am găsit piesa lipsă! Nu-ți poți imagina ce eforturi! Siu! Arată mâinile urgent! Ce, Sammy? Ah, era doar un vis! Nu mai dormi, Sammy! Vei rata partea distractivă! Deja încep să fac botul leului! Și următorul e acest leopard frumos. Du-te la locul tău, amice! Siu, uite ce drăcălășenie am găsit! E o familie de lei! Hai să-i punem aici! Ei bine, suntem pe ultima sută de metri. În curând îi vom vedea privirea leului nostru. Ah, safariul nostru e completat de această căprioară drăguță. A mai rămas nițel. Am citit că leii trăiesc în clanuri, iar leul nostru se va plictisi singur. Deci, am mai comandat 10 puzzle-uri de-astea. Sammy, nu crezi că 10 puzzle-uri sunt prea multe? Poate că ai dreptate. O să anulez unul. Foarte amuzant, Sammy. Nu glumesc! Cred că e mai bine să ne diversificăm colecția. Dragilor, apăsați clopoțelul ca să nu ratați noile noastre puzzle-uri cu animale. Și nu uitați să vă abonați! Fiu, draga mea, astea sunt pentru tine. Oh, mersi, fix ce-mi trebuia. Wow, am ajutat! Normal că ai ajutat, ca de obicei! Hei, Siu! Uite ce ochi frumoși și misterioși! Știați că ochii ăștia frumoși văd de 6 ori mai bine noaptea decât ziua? Și în mare parte leii au ochii galbeni sau marunchis, depinde de subspecie, pe când leul nostru fabulos îi are verzi! Eh, prieteni, acum se uită la noi! Priviți ce bijuterie frumoasă are în frunte! Siu, uite, am și eu bijuterie! Sunt regele animalelor acum? Sammy, cred că ești mai degrabă regele slime-urilor! Deci, a mai rămas doar o piesă. Și unde e? Siu, sunt gata să ne primim oaspetele! Hei, Sammy! Aia nu e a ta! Au! Asta e coroana leului nostru! Gata! Bun venit în casa noastră, domnule leu! Acum ai propriul tău leu. Sammy, ești mulțumit? Da, Siu, e grozav! Sper să ne împrietenim cu el. Prieteni, v-a plăcut mozaicul nostru cu leu din lemn? A
atunci dați-ne un like și abonați-vă la canalul nostru. Pe mai târziu, pa, pa! Pe curând, oștenii mei!